Bun găsit, pasionați ai utilajelor! Continuăm discuția despre pașii pe care trebuie să îi urmați pentru a fi siguri că veți achiziționa un echipament fiabil. Cunoașterea istoricului utilajului este esențială. Trebuie să aveți o evidență clară a intrărilor în service și a frecvenței mentenanței. Dacă acesta a fost avariat, este necesară o fișă de service și o listă cu piesele înlocuite. Ajută să știți și calitatea componentelor folosite, aftermarket sau originale. În funcție de cronologia datelor, puteți stabili dacă numărul de ore lucrate este real, așa că veți fi de două ori mai câștigați dacă echipamentul cumpărat este însoțit de o documentație ca la carte. Se spune că o poză face cât 1000 de cuvinte. Acest lucru nu a fost poate niciodată mai adevărat dacă utilajul second hand pe care vreți să-l cumpărați este din străinătate. Practic, achiziția se bazează exclusiv pe textul din anunțul de vânzare, pozele de prezentare și discuția pe care o veți purta cu dealerul. De mare ajutor ar fi un videoclip care să ilustreze în detaliu produsul, de preferință pornit, pus în funcțiune și ideal la lucru. Modul în care a fost folosit utilajul este deosebit de important pentru uzura și fiabilitatea acestuia. Mediul de lucru poate fi o influență extrem de nocivă asupra echipamentului. Dacă un utilaj a lucrat non-stop într-o carieră de piatră, atunci puteți fi sigur că puterea acestuia a scăzut la jumătate față de ziua în care a ieșit pe poarta fabricii. Așadar, atenție mare! Linia caroseriei și a atașamentelor este poate cel mai bun indicator asupra accidentelor de lucru și reparațiilor. Trebuie să vă concentrați pe alinierea elementelor, astfel încât acestea să respecte designul impus de producător. Acest lucru se face într-un mediu luminos și deschis, care să vă permită analiza atentă a utilajului, ca și cum acesta ar fi în bătaia puștii. Privirea trebuie să fie la nivelul liniei caroseriei pe care vrem să o observăm, iar linia respectivă trebuie să fie continuă, fără elemente descentrate sau incongruențe, simetrie și armonie. Asta trebuie să găsiți. Pentru a fi sigur că utilajul nu a suferit avarii serioase și nu a trecut prin reparații radicale, trebuie să măsurați distanța între elemente. Puteți face asta prin introducerea unui creion ascuțit între componentele caroseriei și să vă folosiți de degetul arătător pentru a stabili distanța de referință. Plimbați vârful creionului pe toată lungimea îmbinărilor și, dacă distanța nu este simetrică, înseamnă că produsul a trecut mai mult ca sigur prin service. Dacă vrem să fim cu adevărat meticuloși, există aparate speciale care măsoară grosimea stratului de vopsea și astfel puteți descoperi cu ușurință zonele revopsite. Desigur, zonele revopsite ascund accidente, suduri sau elemente înlocuite. Cu un astfel de dispozitiv veți obține date de o acuratețe ridicată și puteți verifica întreg echipamentul pe toată suprafața lui. Rezultatele nu pot fi puse la îndoială, pentru că nimeni nu poate vopsi un utilaj așa cum a făcut-o producătorul în fabrică. Bineînțeles, cea mai edificatoare probă este cea de lucru. Dacă aveți posibilitatea să puneți produsul efectiv la treabă înainte să îl cumpărați, veți obține informații prețioase. Dacă utilajul a fost exploatat excesiv sau în mod necorespunzător, motorul, transmisia și sistemul hidraulic vor fi cele mai afectate. Echipamentul nu va da randament, va pierde putere și va fi ineficient în muncă. Trebuie să acordați o deosebită atenție puterii pe care o exercită utilajul și dacă motorul se încinge excesiv. Sunt semne clare ale unei uzuri ridicate și mentenanței improprii. Suntem de acord că un raport complet asupra unui produs înainte de cumpărare este greu de obținut, dar nu este imposibil. Pe măsură ce dosarul utilajului este mai stufos, cu atât șansa ca acesta să fie cu adevărat fiabil este mai mare. Atât despre acest subiect. Orice sugestii și comentarii ni le puteți transmite pe adresa redacției sau pe canalul nostru de YouTube Utilaje TV. Nu uitați de site-ul utilaje.tv, unde puteți găsi toate materialele noastre, precum și de canalele noastre de social media. Like, share, subscribe. Apreciem contribuția dumneavoastră. Să auzim numai de bine!